Bună dragilor, bine ați venit la Arbaela. În acest tutorial am să fac două aranjamente reciclând două borcane pentru care am folosit spray-uri de diferite culori, vopsele acrilice, carton, pânză de iută, lavandă și diferite plante uscate pe care le-am vopsit-o cu spray-uri. Dacă vă place conținutul canalului meu, nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă vă place această idee și să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!